Da, s-a făcut pe aia. Ce zic? Păi, cum intră ăsta aici? Ți-a venit un egg, așa, am de numărat. Ce aici? Zice Robe că mai bagă pantaloni la spălat, azi morocar, dați-vă în pula mea, de gajorei. Da, pulice, dă ca domnului, nu știu dacă am zis ceva bine, în pula am zis să-mi bat pula morților și încă ceva de nu. Cu cine vorbești? Uite fraierul ăsta. Stai. Tony ăla, 115. Dacă vă prind pe decebal să bat... Ce? Să bat pe stil de dans. Dacă vă prind pe decebal, vă bat. Ce pula mea vrei, mă, vino cu ala Mihai Bravo la Smita să mor dacă nu cobor cu sabia după tine. Bă, că pe pula să pe-o bărâci. Aoleu, Guci. Să moară până aia. Dacă nu, ăsta vin